Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal, un nou joc. Se numește Clash of Clans, stați un pic, da, e bine. Hai să intrăm să vedem dacă mi s-au făcut trupele pe cont. Să știți, eu am două conturi, un cont care mă joc când nu filmez și un cont care mă joc când filmez. De la ăsta când filmez n-am avut root la el, acum am, chiar dacă e un telefon mai praf. Am reușit să fac cu aplicația KingRoot. Cred că măcar mi-a dat. Momentan asta e baza care am făcut-o off camera pentru voi. Adică TH3 Gold Storage maxat, Mortar maxat că nu se poate, Cannon maxat, Archer Tower maxat, Elixir Storage maxat, o baracă maxată. Ăsta nici nu pot să-i dau upgrade. Am făcut Ermica maxat, laborator maxat, dar n-am făcut încă trupele complet, adică toate. Mai am nevoie de de goblin. Și baza mea este că nu vreau să trec la niciun Town Hall fără să mă acces totul. După cum vedeți, am Elixir Collector, toate la 4 și Gold Mine am 2 de 4 și una care se face de 4. Vedeți? Scrie Gold Mine Level 3. Doar să se termine la ăsta ca să putem să dăm skip și să facem un atac. Gata. Și acum find a match. Și mereu când o să creștem cu Town Hall-ul și cu grupele campionilor, așa le zic eu. Ce? Are TH, își face TH6 și de-abia bronz 1. LOL. What a knob. Mi-e frică că poate are în Clan Castle. Și nu uitați, dacă mi apreciați munca, nu uitați să apăsați butonul de like. Atacăm la noroc. Vedeți? Super nasol cu netul. Nu știu de ce mi-arată cam 4 liniuțe și am pierdut conexiunea. Bravo mie! Tot atacul am pierdut. Nu! Ne-a dat înapoi, acum trebuie să găsesc iarăși baza la fel. Nu știu, atacă. Cu Clan Castle. Că n-are niciun. Și dacă ați vrea, aș dori să intrați în clanul Night. Și îmi cer scuze că nu am mai postat. Am avut o problemă cu telefonul, mai mergea butonul de power, nu știu de ce. Nu i-am mai mers, dar eu cum ar fi, eu credeam că filmează, eu am dat să filmeze, mi se închidea telefonul și nu-mi făcea niciun băm sau ceva de genul și nu am mai filmasem deloc. Ca să știți, am făcut următoarele 2 heist-uri, cam pe acolo am ajuns. Momentan asta nu am zis la nimănui până când măcar să postez de pe un episod de Clash of Clans. N-am mai reușit, dar acum am aflat, avea o problemă butonul de power și cu power up-ul, adică aprinderea lui era mai
i s-a stricat bateria lui și a trebuit să o repar și am reparat-o. Și vedeți, suntem în bronz 1. Ce greu se încarcă. Și n-am făcut bonusul, loot-ul din... Vedeți? Și ne-am făcut resurse. Mai întâi vreau gardurile ca să am defensul mai bun. Nu mai am gold, sorry. Și ne putem face goblin. Atunci și momentan asta am făcut în episodul de azi. Știu, e scurt, dar și am mai vrut să mă mai prind câteva lucruri, adică de exemplu în grupa care suntem noi în momentul de față. Pe ce loc suntem? Suntem pe 57. Clanul se numește Nike, este din România. George și punct este George. Călin este Alin și altele. Dați un pic eu mai ca Ridalex IT, adică Alexandru Filote. Și eu, Marco Ro IT, vedeți clar aici. Baza noastră nu e chiar așa de bună, dar pe contul nostru bun, cred că dacă ne jucăm pe contul ăla al meu bun, cred că o să vedeți cât am făcut eu în cam vreo 5 luni, după aia am renunțat. După aia iarăși m-am mai jucat, după aia iarăși am renunțat și acum am început iar să mă joc. Mă scuzați. Am upgradat și noi măcar gardurile. Strategia mea este, mai întâi mi-upgradez archerul, cannon-ul, mortarul, adică tot ce e de defense, storage-urile, dacă după aia army campurile, baracele, și dacă nu am terminat la ziduri și baracele și zidurile, și după aia dacă o să pot, laboratorul, după aia Clan Castle, de la Town Hall 4, adică următorul Town Hall putem să upgradăm, după aia o să upgradăm Clan Castle și după aia toate cele 3 elixir collector sau 4 câte vom avea, toate 3 sau 4 sau dacă vom avea 4 gold mine, fiindcă din celelalte, adică poți putea să fac resurse, de exemplu, că dacă mi-aș face, de exemplu, dacă mi-aș fi maxat mai întâi gold mine-urile și elixirul, nu mai aș prea avea resurse, ca și cum am acum, dar eu le recuperez repede când mă mai joc și off camera. Eu
What? Eu filmez cu SCR Pro 2 și cam atât cu acest nou joc Clash of Clans. La revedere!